Este o companie care își are începutul în 2011 și se ocupă cu vânzarea produselor de lux de calitate superioară la preț de fabrică. Ca să mă înțelegeți mai bine, o să vă fac analog între aceste două parfumuri. Da? Care este diferența între ele? Acest parfum are 20% de uleiuri esențiale, nu conține amoniacă și conservanți față de această marcă. Este același miros, făcut la aceeași fabrică, de aceiași specialiști, doar că are o concentrație de 20% uleiuri esențiale și de 10-15%. Nu conține amoniacă, conține amoniacă. Plus la toate, prețul este acesta de 3 ori mai puțin decât costă acesta. De ce așa? Aici noi nu plătim brandul, aici noi nu plătim publicitatea și nu plătim designul la sticluță costisitor. La urma urmei, sticluța se aruncă, folosim doar parfumul. Aceasta este ideea companiei de a face posibil folosirea produselor de lux la toți care au nevoie, nu doar la categoriile privilegiate. Plătim doar parfumul care și îl folosim, pentru că sticla nu o folosim zi de zi, să spunem, nu mergem cu sticla în frunte ca să o vadă toți. Folosim doar parfumul și sticla, când se finisează parfumul, se aruncă. De aceea nu are rost să plătim sticla, are rost să plătim interiorul sticlei. De aceea și noi vindem doar parfumul la preț de fabrică și nu vindem brandul.